Divizoarele de aluat de la Colbake. Inflație în scădere, prețuri în creștere. Interviu cu Mario Romani. Tortul mimoza cu ananas. Bine v-am regăsit la Baking News! Sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! Brandul Colbake îmbină peste 30 de ani de experiență în domeniu cu o echipă tânără și dinamică, specializată în soluții tehnologice de înaltă calitate și inovative, care dezvoltă echipamente robuste și fiabile. Colbake este pe piața din România din anul 1994, numărând peste 270 de divizoare instalate până în prezent în țara noastră. Divizoarele de aluat Colbake se diferențiază de alte echipamente prin faptul că sunt singurele prevăzute cu braț dublu pentru acționarea pistonului. Această caracteristică crește durata de viață a mecanismului, determinând în același timp și exactitatea greutății bucăților de aluat divizate. Divizorul de aluat de la Colbake poate fi integrat în linii de panificație alături de predospitoare și modelatoare pentru automatizarea procesului de producție. Având în vedere că poate fi utilat cu o pâlnie de până la 300 de litri, poate fi integrat în linii de capacitate industrială cu malaxoare de capacitate mare și foarte mare. Găsiți pe Arta Albă mai multe amănunte despre divizoarele Colbake. Prețurile alimentelor au continuat să crească în Europa, cu toate că datele oferite de Eurostat, Agenția Europeană de Statistică, arată o scădere a inflației. Inflația din zona euro se temperează. Potrivit datelor oferite de agenția Eurostat, citată de Euronews, inflația a scăzut pentru a doua lună consecutiv în decembrie 2022. Astfel, în decembrie, inflația prețurilor alimentelor în Uniunea Europeană a fost de 18,2%, iar în zona euro de 16,2%, ceea ce reprezintă o ușoară scădere față de media lunii noiembrie 2022. În ciuda acestei scăderi, prețurile unor alimente de bază în Uniunea Europeană, precum zahărul, laptele și ouăle, uleiurile și grăsimile, au continuat să crească. Pe primul loc în ceea ce privește creșterile de preț este Ungaria, cu aproape 50%, urmată de Lituania cu 33,5%, apoi de Estonia cu 30,8%. Țările cu cele mai mici variații de preț au fost Luxemburg cu 11,1%, Irlanda cu 12,1% și Cipru cu 12,2%. Mai multe pe artaalbă.ro. Mario Romani este un artist aerograf îndrăgostit de această formă de artă la începutul anilor 80. Mai întâi, ilustrator profesionist într-o agenție de publicitate, s-a dedicat mai apoi predării de cursuri de aerografie atât în Italia cât și în afara țării. Cărțile de aerografie publicate de Mario Romani au devenit lucrări de referință în domeniu. Urmăriți pe site-ul Arta Albă interviul acordat în exclusivitate de Mario Romani în cadrul ediției din 2023 a Expoziției Internaționale a sectorului dulce SIGEP. Rețeta de astăzi este oferită de pastry chef Riccardo Magni, un profesionist cu experiență de peste 20 de ani în domeniul cofetăriei, ciocolateriei și gelateriei, cunoscut în Italia, dar și peste hotare, coautor al cărții Reverse Fusion, apărută în 2016. Tortul mimoza are origini recente, iar numele său provine de la denumirea florilor care au constituit inspirația în crearea sa. Acestea sunt florile galbene de mimoză, al căror aspect și culoare sunt redate în ipostaza finală a tortului. Mimoza cu flori galbene este cea mai cultivată în bazinul mediteranean și, întrucât înflorește în primele zile ale lunii martie, constituie un simbol dedicat celebrării femeii. Tortul mimoza a devenit și el un simbol al celebrării femeii, fiind la mare căutare cu ocazia zilei de 8 martie. Să aveți parte de o primăvară delicioasă ca o felie de tort mimoza cu ananas, a cărui rețetă oferită de pastry chef Riccardo Magni o găsiți pe artaalbă.ro. Doamnelor și domnilor, știrile ediției au fost preluate de pe site-ul artaalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Să aveți o săptămână plină de artă albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.